Salut lume, bine ați venit la un nou episod, da? Fac aici o promovare la prietenul meu Marius Constantin. Deci, da, face cât de cât calitate, adică are în câteva de are ceva, 720, are. M-am uitat, da, deci, chiar așa de rău, adică, da, uitați-vă. Deci, da, deci dacă când faceți 10 abonați și este și 3 like-uri la episodul ăsta, la ăsta de fapt, o să fac clip cu Brawl Stars, da, o să vă arăt contul meu. Și poate dă și ceva contul, da. Da, și mai am o rugăminte la voi să dați follow și pe Insta. Vă las în descriere numele lui. Da, și vă las și canalul lui. Mulțumesc de vizionare. Pa, pa. Salut lume, bine ați venit la un nou episod, da? Fac aici o promovare la prietenul meu Marius Constantin. Deci, da, face cât de cât calitate, adică are... Din câte văd eu are ceva, 720, are. M-am uitat, da, deci, chiar așa de rău, adică, da, uitați-vă. Deci, da, deci dacă când faceți 10 abonați și este și 3 like-uri la episodul ăsta, la ăsta, de fapt, o să fac clip cu Brawl Stars, da, o să vă arăt contul meu. Și poate dă și ceva contul, da. Da, și mai am o rugăminte la voi să dați follow și pe Insta. Vă las în descriere numele lui. Da, și vă las și canalul lui. Mulțumesc de vizionare. Pa, pa.